Bună ziua frumoși mei berbeci, bine ați venit dragii mei, astăzi începem etalările pentru luna octombrie, etalările generale, să vedem așa în linii mari cum se prezintă luna de toamnă. Începem deja, nu vine să cred că începem deja aceste etalări, se termină anul mâine, poi mâine. Așadar, frumoși mei berbeci, voi cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în berbec, aceasta este etalarea generală pentru luna octombrie. Vă invit să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem cu 3 mesaje, bineînțeles, ca întotdeauna, deja v-ați obișnuit, știți cum funcționează acest canal și aceste etalări. Și începem cu primele 3 mesaje principale, a sărit unul, luăm ale lunii octombrie pentru voi. Am cărțile cu fundul în sus. Trădare, măi, ce se întâmplă la voi? Pentru că de foarte mult timp am tot văzut, nu că de foarte mult timp, am văzut în anumite etalări această carte. Nu e vorba că ești trădat sau că vei fi trădat în luna octombrie sau că, nu știu, vei fi mințit într-un fel sau altul sau ți se taie, nu știu, craca sub picioare dacă vrei. Poate fi energia ta în care tu ești propriul trădător, tu te autosabotezi într-un fel sau altul. Mare grijă dacă vă regăsiți în acest aspect, pentru că în majoritatea timpului, să zicem așa, suntem proprii noștri dușmani. Mare grijă ce îți faci singur, da? Hai să vedem ce mai avem. Nu, iar am luat cărțile cu sus. La voi e pe invers. Foarte interesant. Nu, aici avem o negație. Poate este negația ta, da? Tu zici nu la toate și te autosabotezi cu ceva anume. Dacă nu, e posibil să fie un refuz. Cineva... Dacă vorbim despre o trădare, indiferent de cine te trădează, că e fratele, sora, mama, tata, nu contează, vecinul, i-ai zis ceva și dă din gură, nu știu, habar n-am, poate fi oricine, partenerul de viață. Aici e vorba de ori acea persoană susține sus și tare, nu e adevărat, nu e adevărat, nu e adevărat, cu această negare, negație, ori tu nu vrei să accepti ideea, băi omule, deschide-te că, uite, te păcălește persoana de lângă tine. Fă ceva, da? Depinde să vedem ce vor să ne spună cărțile tarot, dar în principiu aici cam asta simt să transmit în momentul de față. Avem a oferi. Foarte interesant. E interesant pentru că aici verbul a oferi ce înseamnă? Să dăruiești, da? Dacă tu ești propriul trădător, poate că tu îți negi ție anumite lucruri și oferi prea mult în exterior. Și nu mai e cazul să faci acest lucru, da? Cărțile spun, ajunge cât te-ai autosabotat, mai și cere, da, berbecule, nu doar dărui. Vom vedea ce vrea să ne spună, cum conectăm aceste mesaje cu cărțile tarot. Ia uite ce interesant, la capătul cărților a rămas a primi. Așadar, aici e vorba despre a da și a primi. Fiecare dintre voi gândiți-vă, pentru că este o etalare generală. Aici nu voi vorbi despre iubire, nu voi vorbi despre, sunt alte etalări în care facem aceste secțiuni. Ideea e următoarea. În ce sau în legătură cu cine te simți tu trădat, ce evenimente se întâmplă în viața ta unde tu simți că ai fost mințit, păcălit și așa mai departe, sau pur și simplu tu singur te-ai păcălit cu ceva anume, unde ți se neagă un cert echilibru, unde tu dai și nu primești nimic, sau unde tu nu dai și e cazul să începi să dai ca să echilibrezi aici, ca dacă vrei să primești trebuie să dai întâi, da? Cam asta e ideea. Acum, poate fi vorba, după cum am zis, inclusiv despre locul de muncă, nu are importanță. Hai să vedem. Foarte interesant, luna octombrie pentru berbeci pare că este una, să zicem așa,
dură, îmi vine să zic, în principiu. Dar nu dură pentru că în duritate ca să-ți facă rău. Nu, nu, nu. Dură ca să vezi anumite lucruri, îmi lasă impresia. Dacă tu oferi prea mult, dai prea mult, nu contează, inclusiv la locul de muncă. Poate că aici se spune, nu, ajunge. Ajunge pentru că cu cât dai mai mult, cu atât balanța se dezechilibrează, tu nu primești în egalitate. Dacă tu vezi că nu primești la fel sau pe măsura eforturilor tale, se numește autosabotare, da? Nu știu ce să zic aici, foarte interesant. Hai să vedem ce ne spun cărțile tarot. Vom face crucea celtică, așezăm cărțile pe față și începem. Situația, 7 de cupe, uite ce interesant. Ca situație, 7 de cupe ne arată că ești, hai să spunem așa, ai multe planuri, probabil, ai multe, dar sunt planuri iluzorii în momentul de față, da? Nu cred că e nici măcar pus pe hârtie tot ce visezi tu aici, da? În mintea ta, 6 de bâte, tu visezi la un succes aici, îmi lasă impresia. Ai mentalitate de câștigător, asta este foarte ok, da? Mentalitatea este una bună, de creștere, de succes, de luptător. Aici avem un luptător, o persoană care se pune în lumină. Mentalitatea ta este să te arăți, nu să rămâi aici în dubii, da? Dacă situația este una dubioasă, adică, nu știu, ești într-o situație așa și așa, domne, cam dezechilibrată, cam ai dubii în privința a ceva anume sau a cuiva anume, dar mentalitatea ta este una bună, atenție, nu te lăsa, vom vedea la clarificări ce vrea să ne spună acest 6 de bâte, dar nu te lăsa influențat de mintea ta de învingător sau câștigător doar din ego. Aici trebuie observat pentru că 6 de bâte este o carte volubilă, îmi vine să zic, în momentul de față, care ne poate duce, din punct de vedere mental, să zicem că noi suntem cei mai tari din parcare, că suntem cei mai puternici, că suntem cei care vom ajunge în vârf, da, dar poate fi doar din ego. Aici trebuie observat dacă ceea ce tu, planurile pe care tu le ai, au într-adevăr o bază solidă sau sunt doar pur și simplu așa o poveste în mintea ta. Trebuie văzut acest aspect. Hai să vedem mai departe, în subconștient, nu știu de ce era să zic 7. 7 și aici avem spade. 7 de spade știm că e trădătorul, așadar, nu știu de ce am avut intenția să zic 7. Cavalerul de spade. Cavalerul de spade pe subconștient este viteză mare. Tu, dacă ai de făcut ceva, pentru că eu pe tine te văd cu planuri, dar ești încă într-o ceață, nu ești încă sigur de terenul pe care mergi, mentalitatea este una bună, intenția poate este una bună cu acel 6 de bâte, dar aici mergi pe repede înainte și nu e cazul. Aici e ca și cum frânează, calcă frâna un pic, ți se spune, pentru că ești prea vitezoman. În subconștientul tău totul se întâmplă repede sau ar trebui să se întâmple repede. Este foarte specific berbecului, să zicem așa. În trecut, rege de spade, erai mult mai, hai să zicem așa, așezat, îmi vine să zic, din punct de vedere mental în trecut. În momentul de față te văd prea pe repede înainte. În trecut erai mult mai ca la carte. Îți făceai temele, cum ar veni. Da? Hai să vedem. În viitor, următoarele 3 luni de zile, luna ne poate arăta o perioadă incertă în următoarele 3 luni de zile sau ne poate arăta că te lași indus în eroare de propriile frici. Autosabotarea poate exista aici. Da? Foarte interesant. Concluzia, 6 de monede. Deci acest a primi sau balanța asta de a da și a primi, avem aceeași imagine. Aici avem 2 mâini, una aici are o cupă, aici avem 2 mâini și avem monede. Așadar, dragii mei,
Concluzia lunii octombrie pentru voi este că trebuie să ajungeți la un echilibru. Trebuie să dar nu, da, sună foarte superficial când vorbim despre echilibru. Echilibru înseamnă a ști să faci cu măsură, nici să ieși din context, pentru că dacă ai dubii în problema cu care tu sau planurile pe care tu le ai, ceva e incert, pornim cu o incertitudine în luna octombrie, am atâtea opțiuni că nu știu ce să aleg, de exemplu, dar intenția, da, pașii pe care trebuie să-i faci, dacă nu îi faci din ego și pe repede înainte, e posibil ca aici, indiferent că avem luna în următoarele 3 luni de zile, să nu fie o perioadă de incertitudine și de ceață și de să-ți induci fricile să te autosabotezi, ci să fie mai repede o intuiție extraordinar de bună care te duce pe drumul către a ajunge la acea recompensă, pentru că 6 de monede în același timp este o recompensă. Da? Deci este modul în care tu trebuie să înveți să te echilibrezi, să nu fii propriul tău sabotor, să nu mai dai, dacă dai prea mult aici, poate fi un exces de generozitate pentru unii dintre voi sau poate fi o lipsă a generozității, din nou putem să ne ducem în mai multe aspecte. La capătul cărților, nebunul, începe o etapă nouă, mulți dintre voi sunteți într-o energie de nou. Domne, vreau altceva, am vari opțiuni aici, dar nu văd cu claritate primii pași, da? Nebunul are tot potențialul în el să înceapă sau să pornească, să inițieze un nou drum. Că e o nouă afacere, că e o nouă relație, că e o nouă, nu știu, o călătorie, poate să fie orice nebunul ăsta. Are tot potențialul să ajungă acolo unde el vrea, dar nebunul are nevoie să fie un pic ținut în frâu. Pentru că este o energie dezlegată, mie vine să spun câteodată, nebunului, pentru că nu are frică de nimic. Nebunul se aruncă, se duce, aici îl avem la marginea unei, ca și cum ar fi, nu prăpastie, dar aici avem apă, da? E pe o stâncă, aici stă ca nebunul să-l bată vânt așa, habar n-are că poate să cadă în orice moment. Deci e un soi de, când apare energia asta, este una de foarte mult curaj pentru un nou început, dar trebuie ținută în frâu pentru că ne putem arunca ca nebunii în ceva fără cap și fără coadă. Da? Despre asta e vorba. Foarte interesant. Hai să vedem. Hai să vedem ce clarificări avem aici pentru 7 de cupe. Care este aici, ce-o fi pentru voi? Pentru unii dintre voi poate fi, după cum am zis, planuri, nenumărate planuri, multe opțiuni pe care le aveți. Pentru alții dintre voi poate fi faptul că sunteți confuzi, vreți să faceți ceva, dar nu știți cum. Poate fi pur și simplu o telenovelă pe care eu mi-am făcut-o în capul meu și sper să ajungă acolo, dar nu am resurse. Habar n-am, poate să fie orice, da? Hai să vedem ce cu 7 de cupe. Foarte tare. Luna octombrie vine în forță, pentru noi. Mă includ și eu, Dana. Rege de bâte. Regele de bâte are, orice rege are un cert control și temperanța. Da, nu văd de rău aici. Acum, indiferent ce înseamnă 7 de cupe pentru voi, eu zic că totul, această situație va ajunge la un echilibru, să zicem așa, dacă curajul ăsta, pentru că eu văd foarte mult curaj, că te arunci cu curaj într-o nouă situație, atâta timp, chiar dacă tu ai incertitudini, chiar dacă tu poate ai dubii, băi, nu știu dacă o să fie bine sau dacă e bun drumul ăsta pe care l-am luat, atâta timp cât tu ai aici cu regele de bâte are puterea și curajul de a zice,
știu că cel puțin una din ideile mele va funcționa. Și aici e nevoie de acea frână, calcă frâna, cum am zis mai devreme, pentru că în subconștient ești pe repede înainte. Atâta timp cât tu reușești ca această energie a ta, că te reprezintă, o pui în valoare într-un mod așa, îmi vine să zic bătrânește, nu știu de ce, îți păstrezi calmul, chiar dacă nu știi unde te duce drumul ăla. Bătrânești așa, vei reuși să atingi acel, de ce nu, inclusiv succes la care tu visezi. Da? Dar e vorba de a ști să-ți înfrânezi impulsurile, pentru că e reprezentantul impulsului băta, nu putem să negăm acest aspect, dar aici căzând temperanța, dragii mei, atâta timp cât noi ne cunoaștem și știm, bă, eu am mai făcut prostii de-astea așa, nu? Zic așa, fiecare dintre noi ne cunoaștem și zicem, m-am mai aruncat eu cu capul înainte, am mai căzut eu și mi-am dat aici un duș rece câteodată. Am mai avut eu povești în capul meu, cai vers pe pereți și m-am dat cu capul de pragul de sus, da? Atâta timp cât conștientizăm că impulsul nostru este singura, hai să zicem așa, singurul lucru care ne duce să ne autosabotăm, să ne strice planurile pe care le avem și îl ținem în frâu impulsul ăsta și acționăm cu calmitate, pas cu pas, bătrânești, așa cum am zis, aici avem un lider încrezător care poate duce lucrurile la capăt și poate ajunge la acest echilibru, dacă e vorba despre finanțe, de exemplu, da? Sau de a-și echilibra, de ce nu, relația, dacă e vorba despre iubire. Aici eu am impresia că trădătorul ești tu. Tu ești sabotorul. În mintea ta, după cum am spus, mie mi se pare că mintea ta este una foarte hai să zicem așa, o mentalitate este una foarte luminoasă sau pe succes, dacă vrei. Cavaler de bui a sărit, interesant. Mai și spânzurată, da, deci nu poate fi mai frumoasă această etalare. Dragii mei, spânzuratul vine cu conștientizarea și tu ești conștient. Mentalitatea ta este una foarte bună, puternică, da, pe repede înainte, nu zicem încă nu, pentru că ești o persoană de acțiune. Un berbec nu poți să-l ții domn în frâu, doar el se poate ține în frâu. Mentalitatea este una foarte bună, de succes, acțiunea este caracteristică, este ok să fie așa și ce văd este că tu înțelegi, tu ești trezit, tu știi că pe drumul ăsta, indiferent că ți este complicat, să zicem așa, să vezi cu claritate dacă ajungi sau vei ajunge undeva, atâta timp cât conștiința este trezită, pentru că spânzuratul aduce trezire, da? Și ne dăm seama că atunci când noi luptăm aici, avem un luptător, luptăm pentru a ne împlini visurile. Visul tău probabil că este să ajungi pe cai mari, să fii în centrul atenției, de ce nu? Sau să ajungi la să atingi acel succes la care tu aici probabil visezi în telenovela ta, că telenovela asta e pozitivă din câte văd, da? Nu e cai vers pe pereți. Și o iei într-un mod trezit așa și zici, ok, știu cum trebuie să acționez, nu mă las până n-ajung acolo, vei ști să faci pauze, vei ști când să te frânezi singur, vei ști când trebuie să faci sacrificii cu spânzuratul aici. Deci e vorba despre mie mi spun că mentalitatea ta este una foarte bine, foarte sănătoasă în perioada asta, cel puțin. În luna octombrie
indiferent că ești pe repede înainte, dacă tu știi așa să faci ca la carte, bătrânește pașii și îți ții în frâu energia asta de nebun pe repede, nu cred că vorbim de o autosabotare. Poate că aici trădarea asta sau faptul că eu am simțit să zic că tu ești propriul tău dușman în general, este doar în momentul în care tu nu te ții în frâu pe tine. Atât. Da. Hai să vedem, în subconștient avem acest cavalier de spade, după cum am zis, vorbim despre acea viteză. Hai să vedem cu ce viteză ai tu în subconștientul tău. De bani aici, de bani sau de copii e legat aici. E un proiect probabil care tu vrei să-l vezi că avansează foarte repede. Și da, aici e, acum atenție. Tu vrei ca acest proiect sau copilul, dacă nu e vorba despre un proiect, și copiii sunt tot proiectele noastre, nu? Te stresează că vezi că parcă nu mișcă, domne, așa cum tu ți-ai imaginat aici. Da? Imaginația ta nu se pupă prețul de acasă cu ăla din târg, cum se zice la noi, nu? Socoteala de acasă, pardon, cu aia din târg. Dar nu are importanță. Mie vine să spun că tu continuă, dar continuă așa încet, încet. Și nu-ți lăsa mintea să te saboteze aici. Vezi tu, sabotarea sau autosabotarea este inconștientă la tine. Atenție! Când începi să te devii sau să te simți, tu încearcă să te simți în luna octombrie. Când tu te simți anxios, aoleu, nu iese treaba, așa cum eu am crezut. Aoleu, copilul nu vrea la facultate. Habar n-am, nu știu, fiecare cu povestea lui, e etalare generală, după cum am zis. Nu-ți mai... Nouă de spade o carte a grijilor, nu-ți mai face griji pe degeaba, pentru că totul este reacțiile tale și exagerarea asta de iluzie, de păcăleală într-un fel sau altul, este a ta, este inconștientă. Tu poți să-ți bați capul cât vrei tu și pentru proiectul tău și pentru copil sau pentru că nu vrea să facă nu știu ce. Lasă-o moale aici. Cavalerul de spade este o energie care inconștient ne duce în același punct al grijilor noastre, a preocupărilor noastre, da? Îți vine foarte așa, ca un fulger prin minte, îți vine din nou gândul, tot aici te aduce, da? Așadar, încearcă, fă practici aici, practici reale. Aici e ca și cum pajul de monede, dacă nu e vorba de un copil sau de un proiect, când tu simți că ești așa foarte agitat și inconștient faci lucruri care te autosabotează, pajul de monede este un mare ajutor care spune: ia fă tu pas cu pas, încet, încet, nu mai grăbi nimic, nu te mai lăsa dus de mintea ta care zice: aoleu, ai zis că o să faci marea cu sarea și n-ai făcut nimic. De ce te critici atât de tare? Nu mai face lucruri de genul ăsta. Pentru că te duci într-o depresie pe degeaba, da? Te sabotezi degeaba, mie vine să zic. Hai să vedem, în trecut, după cum am zis aici, eu am simțit să spun că erai mai așezat din punct de vedere mental, nu erai atât de agitat, aveai lucrurile mai clare, aveai o strategie, acum ești un pic așa, hai să zicem, dat peste cap, confuz și așa mai departe. Erai mai perseverent înainte. Înainte aveai mai multă răbdare, îmi vine să spun, cu tine sau cu copilul sau cu partenerul de viață, depinde pentru fiecare unde se regăsește în această etalare generală. Justiția, exista echilibru, exista realitate și acceptare. E ca și cum tu înainte aveai lucrurile așa în mintea ta ca la carte. Știai, domne, uite, fac aia, totul e sub control.
Da? Perseverai pe drumul tău, da? Într-un mod foarte realist, știai să faci, știai care e următorul pas, nu te grăbeai, era totul ok, acceptai, băi, dacă merge bine, dacă nu merge iară bine, pe când acum te văd cumva mult mai agitat. Dar nu văd un lucru, după cum am zis, este o etalare extraordinar de frumoasă. Ideea care este aici, doar acest aspect de a te ține în frâu sau a-ți conține acea energie agitată care simți că te duce la autosabotare. Aia practică ieșirea din sabotare, îmi vine să zic, sau din anxietate. În următoarele 3 luni de zile avem luna. Hai să vedem ce e cu ea. Ok. De aici e vorba de intuiție, aici nu e vorba despre frici, da? Tot ce am spus la început despre lună, nu cred că are legătură cu fricile, pentru că regina de cupe aici este și ea intuitivă și lângă lună n-aș spune neapărat că e vorba despre vulnerabilitate emoțională, ci este vorba despre îmi urmez, Domne, drumul, aici cu caleașcă. În următoarele 3 luni de zile te văd intuitiv, intrând din nou sau rămânând sau accelerând, atenție, dacă tu acum reușești în luna octombrie să te ții în frâu, da? Să ții imaginația în frâu sau iluziile, pentru că tu poate planurile pe care le ai în viața ta, indiferent în ce aria vieții tale, planurile tale sunt de vis în momentul de față. Visezi să fac aia, să fac alaltă, visezi la, că ce știu eu la ce visezi tu aici, da? Dar îți ții în frâu imaginația să nu te ducă pe cărări, ci să te lase ca această minte clară, după cum am spus, care știe să facă sacrificii, să se frâneze când e cazul să se frâneze, dar să nu se oprească niciodată din a merge către visul de a ajunge la succes, da? Tu aici, în următoarele 3 luni de zile vei accelera sau în viața ta se vor accelera rezultatele, să zicem așa, pentru că intuitiv tu știi, aici, din punct de vedere mental, știi când să frânezi sau știi când să faci un sacrificiu sau să iei o pauză, să zici, ok, asta e prea mult, stai așa, că trebuie să mă mai gândesc aici, e vorba despre a gândi bine. În următoarele 3 luni de zile intuitiv vei ști când să apeși accelerația. Despre asta e vorba, ca să ajungi la acel succes, ca să ajungi la această recompensă pe care o cauți. Aici vorbim despre, ești în căutarea nu neapărat a unei recompense, ci ești în căutarea succesului, îmi vine să zic. Vei ajunge la el atâta timp cât știi să te conții, să te frânezi, să nu te mai autosabotezi. Și aici e vorba, atenție, pentru că din primele mesaje, acest mesaj cu a oferi sau acest mesaj de a primi, a oferi și a primi, care îl avem în concluzie, a oferi și a primi, da? În echilibru aici, este vorba de a învăța când trebuie să oferi, cui trebuie să oferi, cu intenția să primești în aceeași măsură. Deci aici despre asta este vorba. Berbecul este pe calea succesului și pe calea de a aduna recompense dacă știe să facă pașii ăștia. Dar eu te văd că știi să faci pașii. Hai să vedem ce cu 6 de monede. Concluzia. 8 de bâte. Succes, din nou succes, dragii mei. Aici, nu știu fiecare dintre voi la ce lucrează, dar aici vedem că în timp, după 3 luni de zile abia vei vedea rezultate. Da? Și 2 de monede. Doiul de monede, cartea ambițiosului. Pentru mine, doiul de monede este figura personajului care
a avut o traiectorie a vieții, a ajuns în momentul de față într-un anume punct în viața lui, dar vrea mai mult aici, el nu se oprește, întotdeauna face alte planuri, are alte planuri, da? Și aici vedem cum concluzia este una de recompense pentru tine, pentru că ai știut cum să... Ai știut, mentalitatea ta a fost una bună, creierul tău merge brici, dacă știi cum să te frânezi acum, în următoarele 3 luni de zile intuitiv vei ști cum să accelerezi. Și aici vedem recompensele, vedem că vei ajunge departe. Pentru unii dintre voi e posibil să ajungeți departe vorbind despre internațional. 8 de monede, avem aici nebunul, vedem că e vorba despre ceva măreț, ar putea să fie. Vedem această mentalitate de câștigător. Deci tu vei ajunge să strălucești așa cum tu îți dorești. Tu visezi să strălucești, doar că ești pe repede înainte. Nu te grăbi. Lasă-o moale. Foarte tare, dragii mei. Ce să zic? Eu cred că e o lună, sau hai să zicem că este luna în care berbecul poate începe noi proiecte sau noi relații, de exemplu, dacă vorbim aici la nivel general, da? Poate începe, îmi vine să zic, cu stângul, așa un pic în dubii sau deziluzionat, nu, dezamăgit, pardon, nu știu dacă deziluzionat e în românește, dezamăgit un pic de anumite rezultate la care el visa, dar dacă perseverează și știe să-și țină în frâu anxietatea asta de repede înainte, care îl sabotează sau îi sabotează planurile, berbecul va ști când va trebui să calce accelerația și va ajunge acolo unde a visat să ajungă, în vârf și în lumina reflectoarelor. Dragii mei, ce să zic, o lună super interesantă. Vă pup, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ciao!